مولسمين مولسمين. نعوز لباس Mulțumim, să trăiți, să trăiți, slavă să mai veniți! Copii, ai și pâine caută! Am doi copii! Să te colindăm! Colindați, o fată și un fișor! Cum îl cheamă fișorul? Ia Răzvan și Ioana! Ce întrebați voi, măi, boierile, boier? Ce întrebați voi, măi, boier? Pe voinicu, pe Răzvan,
să nim pentru colinda ficiorului. O atins-o pe cafe cu cănați. Pe grădina cea-i domnească, de zbor sau de cembă, pe grădina cea-i domnească, Eu nu știu să fii ghiotie, dar... Hai ghiotie-te-o! Haide, mie, hai să facem ceva. Nu știu unde scânde dumneata să... Păi eu știu, nu să încerc! Fii ghiotie! Apoi și-o curmuguri de mătasă, ceruile de călbază, aprile de vreme grea, mare și turcuța mea. Vai, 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 turcă frumoasă, că ghiotie, dă-i din casă! Și că ghiotie, cantare! Că te-ai strâmbat de scenare. Am auzit din bătrâni de unde scântec tare bun, de unde scântec strămoșesc, de unde puteam să-mi veselesc. Apoi ți-ai cânta, ți-ai juca, mugurel verde ți-ai da, drept din țara românească, turca noastră să trăiască și veselă să rămâie din strămoși vecie, ți-o-i da frunză de sălcuță, iar mai joc, nu măriuță! Ha, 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 ha! Ha, ha! Obosit de ha, ha, ha! Gânju, colacu! A ce-i colacu? Ai eu ca să-ți dau colacu, trebuie să-l descânți. Păi eu ți-l voi descânta. Așa. S-aud. Că ia asta
ascultați, frați și ascultați, pe jupânul gazdă nu umblă ca noi cu hopuri, țopuri și cu jocuri. El prinde patru boi la jup și mere cu ei la plumb. În marginea câmpului, în bătaia vântului. Și cu plugul brazdă neagră trăje și cu gura se ruga să șie ploaie și soare, să se facă grâu mare. Și când a fost grâu desășerat, jupâneasa gălstoaie până la coce s-a suburcat. Și cu dreapta trăje, și cu stânga împinge, și de câte un snop fășe, și din snop a făcut claie, și-a luat-o jupânul gazdă la bătaie. Dar jupânul gazdă era meșter mare, punea câte un petec pe câte o căldare. Și-a făcut jupânul gazdă două lemne hotrobele, cu grumaz de pcele, să îmblătească grâu cu ele. Vai de și de da cu ele! Jupânul gazdă cu lemnele grâul îmblăte, jupâneasa găzdoaie cu șurul șuruie și în sașii-l pune. S-o prind jupânul gazdă la car, patru boi mocănești și s-o duc la moară la Brâncoverești. Dar pe moară nu era acasă, că era dusă după căpșune, că era multe și tare bune. Și morarul stătea pe vătruță lângă foc, învălit într-un cojoc și înșins cu un brâu de lână de mâncat de o săptămână. Așa cum a fost, a luat nora de scoc și-a pus-o la loc și-a pe harța scarța până marți dimineața când a dat fărina gata. Și când ajunge jupânul gazda acasă, jupâneasa gazdaua era tare supărată, că drept atunci a născut o fată. Așa că o poate supărată, a luat o sită șocovată și a șernut fărina toată. Și scoate jupâneasa gazdaua două mânuri soponite, ca două tânjâi prilite, și se apucă de frământat și ne face acest colac, mândru, mândru și frumos, să și gazdă sănătos. La anul când au venit, alți colași mai plici. Mulțumim frumos pentru colindă. Mulțumim frumos. Și la anul să mai veniți. Și de voi agazdii, mă. Dați-ne niște palme! Aplauze! Puteți mai mult!